Pentru a utiliza instrumentul Polyline, vom face click pe el, dar înainte de asta trebuie să fim în Sketch. Click în centru 00. Ne deplasăm pe o linie dreaptă și aici prima linie ne străduim ca să fie la 90 de grade. Dacă ea ne trebuie la 90 de grade, finalizez prima linie. Acum, dacă am nevoie să desenez o linie perpendiculară sau la 90 de grade față de prima, voi tasta butonul M și ea imediat se desenează la 90 de grade. Clic în punctul necesar. Dacă mai tastez încă o dată tasta M, iarăși revin la 90 de grade. În cazul când nu-mi trebuiește, voi tasta M. Dacă mai tastez încă o dată, am posibilitatea să desenez o curbură la câteva grade. Observați, la moment sunt gradele aleatorii. În cazul când îmi trebuiește gradele să fie din 45 în 45, am să tastez butonul Ctrl sau am să-l țin mai degrabă tastat Ctrl și în cazul ăsta mă deplasez numai din 45 în 45. Așa, fac click într-un punct. La momentul, linia mea nu se află la 90 de grade. Dacă îmi trebuiește, iarăși tastez tasta M. Așa, și revin, tastez M-ul de câte ori îmi trebuiește ca să revin la o linie sub câteva grade. Așa. Și la fel ca și la celelalte exerciții, pentru a o transforma din 2D în 3D, voi utiliza instrumentul Pad.